Salutare, dragi prieteni, eu sunt Dodo și bine v-am regăsit! Bine v-am regăsit, ce aveți în față este monitorul pe care l-am comandat. Este un Asus, un monitor curbat, se spune a fi de gaming, așa că hai să trecem la treabă, la unboxing, să vedem ce avem în cutie. Am desfăcut cutia. În interior se află cablu, un cablu de alimentare. Mă rog, nu știu cum e. Hai să... Aha, asta e de protecție. O amporă pentru protecție. S-o pun deoparte. A, ia, fiți atenți cum e în interior. Hai să vă arăt cum e în interior. Da? Deci, monitorul v-am spus că este curbat și are această chestie să protejeze monitorul. Ce mai avem în interior? Cablu DVI. Pare destul de lung. Odată așa. Avem manual și cablu audio ar trebui să fie, dar un cablu audio. Ceea ce înseamnă că avem și difuzoare. Așa. Nu ne interesează astea. Ce mai avem aici? Un cablu VGA. Să moară gresa. Cablu VGA. Serios? Cine mai vă mai folosește? Și acum... Hai să vedem monitorul. Fiți atenți, un carton. Așa e protecția la monitor. Așa arată. Deci protecția la monitor era cartonul ăsta. Șmecheră chestie. Deci protecția să nu se strice ecranul, să nu se lovească. Interesantă protecție. Și acum scot monitorul. Wow! Care e mare și curbura asta parcă nu așteptam să fie atât de mare. Hai să dau eu cutia la o parte. Pentru că nu mai avem nimic în cutie. O bucată de acolo pe fund. Și acum monitorul. Și să-l dezvelim. Să-l dezvelim. Să-i scoatem cămașa. Așa, pe spate are un axipild. Nu știu dacă se vede. Aici unde, să vedem ce ne scrie. Uitați modelul. Se vede modelul. Mamă, dar e greu. Are 8 kg, undeva la 8 kg. Da? Modelul. W326H. Full HD, mă rog, câteva chestii pe aia. Piciorul este metalic. Piciorul este metalic. Pot spune că arată destul de bine. Chiar îmi place cum arată și curbura este wow. Hai repede în birou să vedem cum arată pe birou. În partea stângă aveți monitorul Asus. Iar în partea dreaptă este monitorul de la MSI. O să mă apropii acum foarte, foarte mult, adică undeva la 3-4 cm de ecran, să putem face o comparație, adică să vedem ce înseamnă dimensiunea pixelilor. Singurul lucru la acest monitor, din ceea ce văd eu, nu are o problemă atunci când te apropii prea mult. Haideți dacă și focalizează. După cum vedeți, dimensiunea pixelilor e foarte, foarte mică și nu se vede cum se vede pe cel din stânga, adică Asus. Da, deci eu sunt undeva la 3-4 cm de ecran. Cam așa se vede aici. Acestea fiind spuse, este clar că MSI e cu mult peste monitorul de la Asus. Adevărul este că Asus ar fi trebuit să gândească la chestia asta când au spus monitor de gaming. Trebuia să gândească că dimensiunea pixelilor este foarte mare. Haideți să vă spun ce înseamnă. Asta înseamnă că monitorul de la Asus are undeva la 27 de pixeli pe centimetru pătrat, iar acest monitor de la MSI
are undeva la 46 pixel pe centimetru pătrat. De asta îl face să fie un monitor mult mai clar, un monitor unde se vede mult, mult mai, mai frumos. Adică pătratele alea nu poți să le spui că se văd frumos atunci când te joci, pentru că n-ai cum, frate, deci în depărtare, cum ar fi turnul acela din spate, se vede în pătrățele, deci practic nu-l dezlușești că e turn. Din cauza că e foarte, foarte îndepărtat, pixelul fiind mare, îl zăpăcește, zăpăcește culoarea acolo. Deci, clar, Samsung, pardon, tot Samsung spun, monitorul de la Asus este cu mult sub cel de la MSI, un monitor pe care eu chiar nu vi-l recomand, nu MSI, la Asus. Da, deci nu vă recomand monitorul Asus sub nicio formă. Fugiți de acesta, chiar dacă este un monitor mare, nu își merită banii. Așa că, dragii mei, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi butonul de like, să dați și voi un share pentru a vedea și prietenii voștri, așa nu se vor păcăle atunci când vor cumpăra un monitor. Vreau să menționez, să punctez sau subliniez ceea ce vreau, ce vreau să vă spun acum. Dacă un monitor are sub 37 de pixel pe centimetru pătrat, nu-l cumpărați. Da? Deci un monitor să fie cât de cât ok, trebuie să fie la peste 37, cel mai indicat să fie peste 40 de pixel pe centimetru pătrat. Da? Și atunci cu siguranță nu veți regreta de alegerea făcută. Fie că e Full HD, fie că este 2K sau 4K. Ați înțeles, da? Așa că gata. V-am pupat și numai de bine. Pa, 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 pa.